Înainte de a începe videoclipul, țin să mulțumesc tuturor persoanelor care mi-au trimis atâtea mesaje frumoase și comentarii de încurajare de a continua această serie de videoclipuri. Test de agilitate mentală. Prima probă. Pentru mulți dintre voi această probă pare imposibilă, așa că vă cer foarte multă atenție. Încearcă și fă acest punct, apoi acel cerc, dar fără ca pixul să părăsească foaia. Pare imposibil, nu? Acum pune pauză la videoclip și încearcă să faci proba. Hai că sunt sigur că n-ai reușit, așa că uite soluția. Proba 2. Uită-te la această imagine cu foarte multă atenție. Sunt două puncte care licăresc. Întrebarea mea la această probă este: aceste două puncte licăresc amândouă odată sau alternativ, adică pe rând? Dacă ai spus că aceste două puncte licăresc pe rând, ai răspuns la fel ca majoritatea persoanelor și ești total dezorientat. Uite, aceste două puncte licăresc în același timp. Acum, haideți să vedem din nou aceste două puncte care licăresc. Acum luăm cele două cercuri, alb respectiv negru, care înconjoară punctele. În același timp. Alternează. În același timp. Alternează. În această iluzie, creierul nostru primește semnale mixte, pentru că fiecare punct dispare când propria lui culoare îl înconjoară și creierul se confundă. Proba 3. A treia probă constă într-un test vizual. Câți tigri ești capabil să vezi în această imagine? La prima vedere poate părea destul de ușor. Îți dau un indiciu, în această imagine se află mai mult de 4 tigri. Acum dă-ți frâu liber imaginației și continuă să cauți. Acum vine și răspunsul. În această poză sunt 16 tigri. Proba 4. Această probă am lăsat-o la sfârșit pentru că este cu mult mai surprinzătoare decât celelalte probe. O să-ți dau câteva cărți de joc, iar tu o să alegi una dintre ele și la sfârșit o să-ți ghicezi cartea. Uită-te cu foarte mare atenție la aceste cărți și alege una. Gata? Cartea ta, cel mai probabil, este 7 de inimă roșie. Există și posibilitatea să fie alesă o altă carte, dar cu siguranță 80% dintre voi a ales 7 de inimă roșie. Ăsta a fost videoclipul de azi și acum haideți să-mi salut abonații care m-au felicitat în videoclipul anterior. Ciprian Stama, David 27, Paul Dragomir, Dia Didi, Calistra Eli România, Costea Oana, Paul Dragomir, Jokerul McDonald's și Daria Brinzaru. Noi ne auzim în videoclipul următor. Nu uita să te abonezi ca să fii anunțat când pun următorul videoclip. Și am uitat să spun ce era mai important. Când acest videoclip strânge 50 de like-uri, postez următorul videoclip. Așa că distribuie și tu acest videoclip dacă vrei să se strângă cât mai repede like-urile.